Salutare, bine v-am regăsit, un nou episod podcast cu La Cap. Sunt același Mărin Călinescu, în același studio Tele7 ABC din cartierul militar. Ca de obicei, voi lăsa invitatul de astăzi să se prezinte. Bună! Sunt Monica, sunt actriță și la capitolul prezentări nu cred că am stat foarte bine niciodată. Imaginează că ești la casting și trebuie să te prezinți. Păi da, tocmai asta zic, n-am stat niciodată foarte bine la capitolul prezentări. Ce poezie ai pregătit? Un monolog. M-am mutat în București acum 2 ani. Am venit de la Sibiu. M-am remutat în București. Am plecat la facultate în Sibiu. Am un câine la care țin foarte mult. Și cred că vom afla astăzi. O luăm cu sfârșitul, cu câine. Ok, super. Se spune că există dog person și cat person. Da. Care este diferența între un dog person și un cat person? Păi ce pot să zic e că am și 2 pisici și un câine. Deci tu ești între? Sunt între, dar recunosc că sunt mai mult dog person. Adică cățelul meu, relația între mine și cățelul meu e mult mai puternică decât între mine și pisici. Pisicile le-am salvat, practic, și cățelul este singurul animal, să zic așa, pe care le-am avut vreodată, pe care am dat bani. Am dat o sumă foarte mică, am dat 350 de lei pe el. Ceva simbolic a fost, nu? Sau cum? Da, asta costa, nu știu, l-am luat de pe OLX și l-am luat pe cel mai ieftin. Dar de ce ai luat un câine? Adică și câinii sunt adăposturi unde... Da, și eu am salvat foarte mulți câini. Aveam în casă cu ai mei, la un moment dat 5 câini. Noi stând într-un apartament, aveam 5 câini luați de pe stradă, luați de la adăpost. Am avut câini pe care i-am luat și i-am îngrijit până când i-am dat altor oameni. Dar ei au stat la noi. Bă, și atunci de ce ai cumpărat? Pentru că îmi doream foarte tare rasa asta de câine. Ce rasă e? E un tecăl. Adică nu e curat. Dar mi l-am dorit foarte tare. L-am luat la 18 ani. Și nu am găsit nicăieri la... Adăposturi, ok. Da, n-am găsit și l-am luat pe Rudy. Câți ani are? 8 ani acum. 8 ani, ok. Da, îi face 8 ani. Și l-ai luat cu tine la Sibiu, l-ai luat înapoi? Da. De fapt l-am primit cadou, nu știu, mă zic că l-am cumpărat eu. De la părinți, ok. Nu, de la un prieten foarte bun, care mi-a luat cadou. Deci pe nu l-am cumpărat, dar încurajez foarte tare adoptat-o. Restul cățăilor sau animalelor sunt adoptate pe care le-am. Pisicile, adică? Și mai am acasă, ai mei, mai încă 2 căței. Ok, care sunt de pe stradă. Da, care sunt de pe stradă. Bun, hai să vedem cu facultatea. Ai spus că ai făcut la Sibiu. Da, am fost la... De ce la Sibiu și nu în București? Că foarte rar se întâmplă ca un bucureștean să ducă să facă facultatea în provincie. Da, eu nu mai puteam înfruta în București. Mi-a ajuns cumva Bucureștiul. Oboseală? Da, oboseală, agitație, toată viața în București, liceu în București. Ce liceu ai făcut? Lipati. De ce ai făcut ceva? Carto? Actorie. Deci are secția actorie, ok. Da, are și secție de actorie. Și am vrut cumva o pauză de la București, cred. Și cred că mi-a prins foarte bine. Și am ales Sibiu pentru că lua clasa Ofelia Popi și era prima ei generație. Ți-ai dus special, da, pentru Ofelia și a fost cumva mai bine decât să rămân aici. M-am gândit eu atunci. Deci tu ai intrat în 2018 sau când? Sau în 2000... Da, cred că 2018 sau 2019. Da, 2008 și pe 2021 scrie în CV-ul tău. Da, Okay. deci cred că da, nu prea stau bine asta cu anii. Ok, dar tu mi-ai spus înainte de emisiune că mai ai 2 facultăți, asistență socială și comunicare, nu? Da, comunicare și relații publice. Astea pe le-am făcut în București, dar le-am făcut în paralel, deci la fără frecvență. Cu toate că primul an, până să mă duc la Sibiu, m-am dus la jurnalism, unde am intrat, la comunicare, unde am intrat și la buget, așa că am rămas acolo un an la zi și la asistență socială la distanță. Apoi am plecat la actorie, așa că le-am mutat pe toate la distanță. Erau prea multe, 3 odată. Acum, știu că acum am avut o invitată care mi-e că acum nu mai voi să faci decât 2. Chiar dacă sunt 2 mastere, 2, nu mai voi să faci 3 în același timp. Serios? Mi-a ghețat un an. Ea mi-a zis, Oana Monica Nae, mi-a zis că a vrut să facă 3 mastere și ne-au lăsat.
Wow, nu știu. Da, cred cumva are acum eu. De 24. În 2024. Păi da, dar erau oameni care făceau gen un master, o facultate și mai eventual un doctorat sau ceva. Și Nici așa n-ai voie? maxim două în orice formă de învățământ. Ok, maxim două, ok. Înseamnă că am prins o perioadă bună, că am înghețat un an la jurnalism, pentru că ei cereau și mai multă prezență și mai multe teme. Bun, da. Întrebarea este dacă îți folosesc acum în cariera ta de actor. Cred că da. În cariera mea de actor strict la teatru, În general. în general, da, nu de, plus că mi-am făcut lucrările de licență, mi-am făcut pe terapia prin artă și apoi mi-am făcut lucrarea pe promovarea unui spectacol de teatru. Aia mă gândesc că s-ar putea ca PR de teatru sau... Poate ajungi director de teatru cumva. Nu știu dacă e ceva ce mi-aș dori neapărat, dar se știe. Păi îți folosești cunoștințele Folosesc cunoștințele. de la comunicare. Cumva te ajută în ideea în care au fost foarte mult facultățile bazate pe comunicare, ceea ce funcționează și la teatru, pe vorbitul în public, și am împinat cumva la sociologie foarte mult pe la asistență socială, pe a cunoaște un om, pe a-ți da seama de anumite lucruri, de gesturi, și cumva s-au îmbinat, pot să zic. Dar practic tu te arăți oamenilor și ei te cunosc pe tine mai puțin decât tu pe ei, nu? Da, doar că ce observ la alți oameni pot să mai iau un gest sau să-mi explic cumva. Bine, au fost, ce puțin, jurnalismul în facultatea de la universitate o recomand tuturor dacă sunt pasionat de așa ceva, mai ales dacă sunt la liceu. Recomand pentru că mi se pare o facultate foarte bună. Mi se pare, ce puțin, experiența mea a fost una bună. Mi se pare înveți lucruri. Pentru mine e un paradox acea facultate, pentru că e facultate de comunicare, dar are o imagine destul de proastă. Da, au. Și mi se pare greșit ca tu să investi pe alții să facă imaginea unui brand, dar tu ca brand să ai o imagine atât de slabă. Adică eu... Schimba site-ul, tot nu e... Dar nu e vorba de site. E imagine cu tot scandalul cu tot. Asta în momentul de față, da, Și ca idee, eu am spus tot timpul că o facultate este bună dacă este absolut necesară. În domeniul comunicării nu e absolut necesar să ai acea diplomă. Practic, facultatea pentru mulți a însemnat doar networking și cam atât. Da, existau multe posibilități de angajare, ceea ce asta mi se pare... Da, cunosc oameni care nu au acea facultate, oameni care n-au deloc facultate și care lucrează în domeniu. Da, clar, asta se poate în orice, aproape, medicină sau... Medicină, în drept, și mi se pare că și în actorie e foarte greu. Adică la teatru... Nu, să știi că... Ok, filmele acestea... Filme... TT building, da. Nu doar TT building. Uite, eu, când m-am întors în București, una dintre experiențele mele cele mai importante de când m-am întors este școala de film a lui Florin Șerban. Așa, cel cu eu cum să Florin. Da. Așa. Școala lui de film, unde el se axează foarte mult și pe lucru cu neprofesioniști. Da, dar repet, e tot film, nu teatru. Da, e totuși film de artă, adică nu e team building. Bun, corect. Team building e cel mai cunoscut exemplu, evident. Da. Dar eu mă refer la faptul că în teatru, nici măcar un teatru independent, nu te angajează dacă n-ai diplomă. Deci cumva diploma este aproape necesară. Da. La comunicare și mai ales la jurnalist, nu prea. Da, nu, dar eu cred că te poate ajuta, mai ales în posibilități de angajare. Ceea ce astea sunt atribuite de tot. La modul general networking. Cunoști oameni? Da, dar și facultatea. Ce puțin am avut posibilitatea din anul întâi să mă angajez la o revistă, mă rog. Ce revistă? La Cosmopolitan. Scaling Lifestyle. Da. Ceea ce a fost plăcut la 18 ani, tăparea ta. Era ca un... Zine de Ofelia Popi, cum este ca profesor? Am avut norocul să o am profesoară și să am profesoră full-time. Pentru că am fost prima generație și atunci a fost foarte... Este acum am înțeles, s-a mutat în București. Da, s-a mutat, dar în continuare e profesoară. La Sibiu? Da, okay. Cred că lucrează modular. Sau... ok. Dar eu am avut norocul ăsta de a o avea profesoară full-time. Și a fost o experiență. În primul rând a fost o experiență pentru că eram într-un loc nou în care nu cunoșteam pe absolut nimeni. Și ai stat la Cămin, să înțeleg? Nu, am avut un apartament pe care l-am împărțit cu un coleg, care mi-e și un prieten foarte bun. Am avut avantajul să fim 12 în clasă și atât. Adică există o singură clasă de actorie și am fost 6 fete, 6 băieți.
ceea ce a fost un avantaj pentru că s-a lucrat foarte mult cu noi. Și a fost avantajul cu Ofelia de a o vedea și la lucru, de a și lucra cu ea foarte mult și de a învăța, să zic așa, odată cu ea. Pentru că am fost prima generație, deci n-am mai avut altă experiență. Am văzut că în timpul facultății ai jucat și în celebrul Faust, de alături perete. Cum a fost să joace Faust? Eu am văzut Faustul acum foarte mult timp, când eram în liceu. Îl văzut varianta aia cu Pe Gheorghe, da. Da. Și mă uitam la spectacol și mă gândeam cum ar fi ori să fiu un Faust, ori să o pot avea pe Ofelia ca profesoară. Și cum s-au întâmplat ambele lucruri. Le-a plăcut atunci când am văzut, am fost foarte impresionată, am fost marcată de spectacol, fiind și la liceu și vorbea în liceu cât de important, cât de mare spectacol. Dar tu te-ai dus la Sibiu special pentru Faust? Era elevă? Da, m-am dus special să văd Faustul. M-am dus cu familia, cu niște prieteni de familie, ne-am dus special. Așa. Și după aia chema familia să te vadă jucând? Sincer, nu știu dacă au venit, pentru că e important. Noi cumva toți suntem acolo, să zic, șoboani, de exemplu, am fost și vrăjitoare și zburam peste public, dar nu știu dacă m-ar fi recunoscut neapărat. Bine, cred că ai mei, totuși sper că m-ar fi recunoscut. Eu problema asta, văd un actor pe scenă și e distribuție din aia dublă. Și eu tot timpul întreb, dar cine a jucat? Acum nu ai recunoscut? Nu ai recunoscut? Adică, bă, nu. Deci cumva chiar cu tot de... Da, cu tot asta e... Bine, noi suntem mulțime, cum ar fi, apărem în multe momente, dar cam multă Ofelia au văzut-o și asta... Măcar pe o recunoaște. Păi nu știu, pe Ofelia Popli, pe Marius Manole, pe... Bine, pe mine, ai mei m-ar recunoaște prin simplu fapt că zburam deasupra. Era deasupra tuturor. Da, deasupra. A fost interesant când am intrat, a fost prima noastră... Eram anul tăi când am intrat. Anul tăi. Și cât ai jucat? Până la finalul masterului. Deci am jucat full-time-ul. Deci 3 cu 2 5 ani? 5 ani, da. A fost fiind anul întâi, da. Și a fost interesant, mă rog, s-a zis că vor veni de la teatru să ne asculte, să cântăm, să intrăm în spectacol, să învățăm cântecele în germană. Și ne-a fost foarte stresați, dar ajungând acolo ne-am dat seama că de fapt era totul mult mai calm. Da, ați jucat toți? Că erați 12. Da, toți 12 am fost. Okay. Toți 12 am fost. Și a fost foarte drăguț că Ofelia, în momentul în care noi am ajuns la teatru, fiind destul de speriat, era prima experiență așa și în Faust, a repetat cu noi și a stat pe scenă, ne-a explicat și vorbea foarte frumos, așa, cum facem noi la clasă, cum... Și a fost o experiență interesantă. Și în ce spectacol de lucru care te-ai mai jucat? În povestea Prințesei de Ochiate, ok, cu care am avut norocul și ocazie să merg în Japonia. Când asta? În octombrie, cred că acum 2 ani. Ok, 2020. Eu întreb pentru că urmează să te întreb și aia, tu ai făcut facultatea și în pandemie și eu curios dacă era în pandemie sau după. După pandemie. Deci după. Okay. După pandemie, da. Nu ți-au parteneriat cu ani, dar era clar după pandemie. Și am intrat în spectacol eu cu 2 colege în Povestea Prințesei, unde, la fel, tot ideea de mulțime, dar cumva erau doar actorii de la teatru, adică nu mai erau studenți și în afară de noi. Și unde ai jucat? La Tokyo? Unde ai jucat? La Tokyo am jucat, da. Și cum a fost să joci în fața unui public străin? Ni s-a zis inițial că e posibil ca, practic, Povestea Prințesei e o satiră a unei povești de-a lor și ni s-a zis că e posibil să nu reacționeze bine. Interesant, e o poveste japoneză. Da. Și nu cred că e voie neapărat să n-au făcut, nu știu, satiră pe povestea ta. Un harapal dat la mișto, tu zic. Și la finalul spectacolului ne-a zis regizorul că e posibil să nu aplaude sau să aplaude foarte puțin și cu toții să ieșim. Dar că s-a aplaudat foarte mult. Adică a fost ridicat, le-a plăcut enorm. A venit și prințesa la spectacol și a fost... Prințesa Japoniei? Da. Și a fost foarte bine primit. Adică au fost impresionate, au râs, și a fost, da. Păi și noi am râde dacă ar ironiza ce nu harapal sau nu știu ce poveste românească. Da, sunt sigură, doar că mă gândesc că, cultura lor și erau foarte
Deci am observat, de exemplu, noi am zis că începem la o anumită oră repetiția, n-am început la ora respectivă și nu înțeleg ce se întâmplă. Și apoi că terminăm la o anumită oră și nu terminasem și la ora la care am zis, toți plecau în linie și făceau așa semn că au terminat programul. Adică mai conta că noi n-am terminat sau... Acum v-ați dus așa japonez cu mentalitatea românească. Erau poate, da, foarte... Deci în Japonia s-a anunțat la finalul unui an că trenurile au avut o întârziere totală de 5 minute și ministrul de transportului și-a demisia. 5 minute, tot anul. Wow. Da. Pe asta am observat, era punctualitate tot. Și la fel tehniculor am învățat imediat tot, adică nici nu... Și ne-au refăcut spațiul din Sibiu, acolo. Adică era scena refăcută cu Hanamichi, cu tot era refăcut. Ne avem niște blănuri foarte mari, din câte am înțeles au refăcut și ele, adică totul identic și repede. Și a fost, da, o experiență interesantă, pentru că am stat 2 săptămâni și am avut doar 3 spectacole. Și ați văzut spectacole celorlalți, nu? Nu, ne-am plimbat mai mult. Adică am văzut, erau câteva spectacole, dar mai mult ne-am plimbat. Adică Și ai trăit experiența aia să fii împins în metrou de oamenii aia? nu, să știi că nu. Nici n-am prins aglomerația aia. Doar că ei n-au voie să vorbească, adică n-au voie, nu se vorbește în metrou. Și ne-am intrat, nu știu, 50 de români în metrou și a fost un haos, evident, și tot se uitau așa, la noi erau... Dar metrourile erau foarte, foarte des, adică la câteva minute era alt metrou. Bun, da, ei se uitau la voi că vorbea sau că erați europeni? Sigur că vorbeam, dar și că eram europeni. Fiind după perioada de pandemie, Japonia nu era deschisă turiștilor. Și, de exemplu, am prins în moment în care ne-am așezat, erau și locuri de fumat. Nu se fumează pe stradă și aveau locuri de fumat. Și ne-am așezat în locul ăsta de fumat și lângă noi era un japonez și ne-am așezat, s-a uitat la noi și s-a ferit, pleca așa lângă noi. Și mă gândesc că, poate am speriați, nu știu, de asta cu pandemia, dar într-un restaurant nu ne-au lăsat să intrăm, la fel că eram europeni. V-au lăsat să intrați? Nu, de pe la restaurantul de pe TripAdvisor, primul, nu ne-au lăsat să intrăm. Dar v-a făcut rezervare? Nu, ne-am dus acolo, dar ne-au zis, am întrebat dacă e masta, ieșise o tipă care ne-a zis că tocmai pleacă și ne-a făcut. Nu. Dar rest a fost ok. Alții, dacă ar fi pățit asta în România, ar fi reclamat, ar fi dat în judecată. Da. În alte... Chestia e că nici nu știu bine engleză. Ceea ce era o singură persoană în diferite locații care vorbea engleză. Adică ei vorbeau cât de cât, dar dacă era ceva mai complicat, trebuia să vină persoana care știe... Voi n-ați venit de la facultate de acolo cu cineva care să știe japoneză? Am venit de la teatru, că am mers cu teatru, nu cu facultatea. Cu teatru. Ba da, doar că n-am petrecut fiecare zi cu... Ok, da. Era la teatru. Deci noi eu îmi plimbam cu prietenele mele, de exemplu, și duceam peste tot, adică nu... Ce ai vizitat în Tokyo? Am vizitat cât am putut de mult prin oraș, m-am plimbat foarte mult. Ne-am mai dus la niște temple. În cartierul mafiei Yakuza ați fost? Nu cred că am fost. Zicea cineva că alea pe GPS îți arată, e cu roșu, cumva, că să nu treci pe acolo. Wow. Posibil să fi trecut, dacă nu știa. Arăta cu mașina că e drum pe acolo, poți să iei, dar e cu roșu. GPS-ul nu ți... Nu cred. Nu cred că am fost. N-am simțit niciun pericol oricum nicăieri. Păi probabil dacă văd 3 fete și așa nu e pericol, dar unul ca mine așa mai mare, mai mic. Cred că nu ați fi simțit bine, dar... Nu, ne-am plimbat foarte mult. De exemplu, am ajuns într-un, nu am uitat cum se numește acum, o să mi-aduc aminte, în cartierul tineretului, să zic, unde erau cluburi și party. Și erau foarte multe fete îmbrăcate ca anime-urile și erau foarte drăguțe. Și dacă, de exemplu, le dădeai niște bani, dansau pentru tine, ca niște păpuși, așa. Dar nu era nimic, adică nu se apropiau, sau pur și simplu dansau. Și am vrut și noi, de exemplu, eu am vrut și n-am vrut să-mi dansez, că eram fată. Nu mi-a dansat. Pe bune? Da. Și nu e cu te atingerea asta, pur și simplu dansau. Discriminare. Da, dar nu mi-a dansat.
Dar i-ai dat bani și ți-a refuzat banii sau nu? Da, am zis că vreau, și a zis că nu. Dar arătau foarte interesant. Bine, nu puteam comunica în engleză, adică nu ne înțelegeam foarte bine, era simplu. Da. Ai zis de anime-uri, îți plac anime-urile, te uiți la ele? Dar m-am văzut câteva anime-uri. Adică am fost și la MTV și am văzut Perfect Blue acum de curând. Dar nu mă uit adică acasă. Dar după experiența din Japonia, te uiți, nu știu, te uiți mai des? La anime-uri nu. Filmele îmi plac foarte mult, filmele japoneze, da. Da, anime-uri am văzut câteva, dar nu pot să zic că îmi pun acasă un anime să mă uit. Ok. Poate experiența de cinema, adică Perfect Blue mi-a plăcut foarte mult la cinema. Dar la cinema în Japonia ai fost? Nu. Eu aș fi curios în alte țări să merg, de exemplu, mi-a semnalat cineva că IMAX-ul de la noi e mult sub IMAX-ul din Anglia sau America. Bine, cred că pot să înțeleg. Adică la noi seamănă mai mult cu sală de cinema, acolo e sală de cinema separată, bla bla bla. Am văzut și eu niște videouri cu, un ecran așa foarte, foarte mai de pe cerc, cumva, în toată... Da, deci la noi este mult mai comercial, ca să zic așa. Da, eram curios, uite, eu am fost la Timișoara, vreau neapărat să văd IMAX în Timișoara, că e Gunăctăl în București. Și acum fac IMAX special în Cluj. Și o să fie pe bază de lasere. Deja e un pic altceva, da. Am înțeles că la anul deschid. Nu, n-am văzut, adică putea fi poate interesant. Eu m-am și dus, ca experiență. Nu, noi când ne-am dus, sincer, de obicei, când plec undeva, fac foarte mult research, dar aici n-am făcut și am luat-o pur și simplu... Bine, e de discutat cu mersul la cinema, pentru că dacă ei n-aveau filme în limba engleză, nu prea aveai ce să vezi. Da, nu înțelegeai nimic. Eventual unul din ăla în care nu se vorbește, le găseai. Da. Bine, ce m-a uimit a fost că, de exemplu, era în foarte puține locuri puteai plăti contactless. Are să vrea să plătești cash sau să introduci cardul. Acum mă simțeam și eu bine. Doamne, eu iubesc cash-ul. Nu, eu nu. Eu iubesc cardul. De ce? Mi se pare mult mai simplu să am un singur plastic. Tu nu înțelegi problema mea. Se golește. Bine, da. Eu când văd că am asta de bani și că se subțiază, încep să mă abțin. În momentul în care dau cu cardul... Asta e adevărat, da. Da, îmi place foarte mult să am un lucru care e și pe telefon, atunci se poate pierde ușor. De că mi-a cineva telefonul și așa. Dar da, nu, eu mă gândeam că apoi peste tot contacte, tehnologie. Și te-ați clasic cu tehnologie care de fapt a venit din America, nu din... Da, posibil de aplicații, aveau o aplicație specială japoneză care plăteai contactele, doar că tu ca străin puteai să o ai. Ok, interesant. Da, și ei foloseau, dar noi nu puteam folosi aplicația respectivă. Te puteai loga sau... De exemplu, un prieten are o problemă cu contactless-ul care are impresia că poate să vină cineva să ia bani de pe carte. Da, am auzit și eu multe variante. Că da, există portofele din acelea cu, nu știu ce, cu plumb. Protecție. Cu protecție de plumb, da. Wow. Ca să nu spună că așa dacă eu vin am un buzunar asta și, de exemplu, telefonul. Plătești și scanezi ție din buzunar. Mă rog, la fete e geantă, dar geantă e mai greu. Dar eu care l-am aici în portofel și în buzunar, s-ar putea să-mi ia mai ușor banii. Și repet, sume din alea sub 100 de lei. Tu da mai mult, depinde de... Păi? Mai mult, nu știu. Nu. Pentru mai mult trebuie să bagi pinul. Ai ideea. Da, n-am atâția bani ușori cât să-mi ia sume din astea 1000 de euro. Păi nu, dar dacă ar lua la 5 persoane 90 de lei... Da. Bine, mai era o chestie, am văzut, furau de pe carduri sume foarte mici, pentru care nu te duci la bancă. Da, de exemplu, dacă la un supermarket bagă o chestie gen 2 euro sau 3 euro și tu nu observi, că ți-au luat încă 3 euro pe... Da, sume foarte mici. Da. Sau mai furau, tot așa cum zici tu, ideea asta de furat bani de la bancomate. Băi da, la bancomate sau la POS unde plătești. Dar sume mici și adunând de la foarte mulți oameni... Da. Da. Asta... Bun, revenim la facultate. Da. Ce spectacol ai avut la licență? La licență am avut The Climbers, adaptare după Mountain Bikery. Așa, era din antologia Fit. Doar că avantajul nostru a fost că Ofelia a făcut cu noi spectacol încă din anul 1, semestru 1. Adică primul semestru ne-am avut spectacol la final.
Și același l-a jucat timp de... Nu. L-am jucat atunci, în anul întâi, și apoi am făcut... În fiecare semestru făceam alt spectacol și atunci se jucau... Noi avem și un festival al Dat Fest-ul, un festival în Sibiu, unde jucam toate spectacolele. A, da? E separat de FIT? Da, e doar pentru studenții sibieni. Da. Știu că eu am fost la un festival asemănător, am uitat, Galactorie în Cluj, care a fost imediat după TIFF și m-a invitat o actriță atunci și am fost la seria ei. Da, noi avem Dat Fest-ul, Da. sunt producțiile, toate producțiile din facultate, și de la coreografie și actorie. Legat de FIT, tu ai fost 5 ani în Sibiu, ai fost cumva voluntară la FIT sau ceva? Nu, am fost voluntară la FIT. Pentru că noi fiind din facultate cumva și având fiecare an în FIT aveam și noi spectacol sau diferite activități și atunci aveam și beci și puteam merge la spectacole. Da, eu aveam impresia că toți voluntarii ăia sunt studenți. Nu, sunt voluntari care vin special pentru experiența FIT. Da? Da, de exemplu și eu am fost foarte mult timp voluntară la Undercloud în București, la festival. Da, am fost și eu acolo. De când eram clasa 8-a sau a 9-a am fost voluntară. Deci erau elevi voluntari, interesant. Ok. Da, erau... asta la Undercloud erau toate vârstele. Se crea ceva foarte interesant. Eu nu prea știu să apreciez vârsta, așa că dacă văd o fată tânără, am impresia că nu știu, e student anul întâi, dacă mi se pare că tânără. Nu, și știu că și atunci când eu eram la Undercloud, erau foarte mulți care se înscriau pentru FIT. De acolo. Și vin, voluntari de peste tot în FIT. Da, ulterior ai jucat în Undercloud, ca să zici că ai ajuns de partea cealaltă, N-am jucat poate anul ăsta. Undercloud, da, cine știe. Nu, mai ales cât am plecat din București, am pierdut așa contactul cu... Păi da, acum te-ai întors, ai câteva spectacole. Am avut noroc, m-am întors și a fost o panică la început, dar după aia s-au așezat lucrurile. Dar chiar, de ce ne-ai rămas în Sibiu dacă aveai ceva rădăcini acolo, ca să zic așa? Păi cumva mi-au ajuns 5 ani în Sibiu, adică a fost o experiență foarte bună pentru mine și mi-a prins foarte bine și am avut noroc și de Ofelia ca profesoară, am avut și contact și cu teatru și cu regizori invitați pe care i-am mai adus ei, dar am simțit că îmi doresc mai mult, adică îmi doresc și partea de film, îmi doresc totuși să fiu acasă, adică să fiu în București unde sunt mai multe oportunități. Dar cum ai regăsit București după 5 ani? Că ziceai că erai sătulă de București, acum nu mai e sătulă? Da, acum când m-am întors în București după 5 ani în care a fost foarte liniștită, să zic așa, în ce înseamnă agitația orașului și când am ajuns la facultate prima dată, am plecat de acasă înainte cu 40 de minute și am ajuns prima, evident, cu mult timp înainte la facultate. A doua zi am plecat cu 30 de minute, din nou am ajuns foarte repede, ca ulterior să-mi dau seama că în 6 minute sunt la facultate. Adică și am legat și prietenii foarte frumoase. Pe tu ai renunțat la ele, nu? Când ai plecat. Nu, au rămas în continuare, adică sunt... plus că mai merg în Sibiu, sunt în continuare în Povestea Prințesei și mai merg la Sibiu. Mai joci în spectacol? Da, mai joc în spectacol. Și prietenii chiar mi-au rămas și niște oameni extraordinari la care țin enorm. Și când m-am întors în București, era un pic, panicată, să zic așa, că e din nou mă întorc, e un nou început, nu cunosc foarte multă lume. Și asta ziceam că am avut noroc, m-am dus la școala de film al lui Florin Șerban. Am început școala de film, pe care am făcut-o un an de zile. În 2023, când te-ai întors, nu? De când am început și au fost mai multe module, am făcut și un modul de casting, am făcut acum scenaristică. Ce înseamnă modul de casting? Să fii tu director de casting? Nu, a invitat mai mulți directori de casting, pe Domnica, pe Florentina Brăsănom și pe Dordea și am lucrat cu ei. Și la scenaristică ce lucra? Să scrii tu un scenariu? Da, să scriu un scenariu. Și? Să-mi scurtmetraj. Ai scris? Adică? Am scris, da. Și s-a montat? Nu s-a montat? Păi abia am terminat cursul. Acum, săptămâna trecută, cred, am terminat cursul. Deci... Dar îți propui să-l monteze cineva, să eventual să fii tu regizorul propriului scenariu? Da, îmi doresc foarte tare. Cred în proiectul ăsta și a fost ceva total nou și destul de greu. Adică mi s-a părut greu să fac
acest Și cu cine ai făcut? tot cu Florin. Cu Irco ai făcut. Da, cu el am făcut. Și câți erați la cursul de scenaristică? Aici te întreb și în interes personal. Eu am făcut, dar la Fundația Calea Victoriei era unul basic de 6 săptămâni, 6 cursuri practic, cu Vlad Trandafir. Ok. Și acolo chiar am făcut și s-a terminat și cu un mic scenariu de scurtmetraj. Da, și la fel. Și pe mine chiar mă tentează, adică eu dacă aș mai găsi să mai fac un altul, aș face. Și că merită. Talent de actor n-am, dar eu cu scrisul. Merită. Cursi online. Doar online, ok. Da, e online și noi cred că am fost... Ok. Dar oameni mai cunoscuți sau ceva? Nu știu să zic, sincer. Oameni vechi, te înscrii de un interviu. Eu în grupa mea am avut oameni care mai aveau legătură. Mulți erau de la regie, mai eram eu de la actorie. Mai era un domn psihoterapeut, adică în funcție de... Și înveți să scrii un scenariu, îl scrii și apoi te lucrează foarte mult pe povestea ta, pe scenariul tău. Și Florin analizează și îți dă feedback. Și... Da, îți dă feedback cu personal sau ți-l dă de față cu ceilalți? De față cu ceilalți. Perfect, înseamnă că înveți și de la... Da. Din scenariile celorlalți. Da. Fiecare își pune scenariul într-un drive, cred. Așa. Și toți le citim și apoi la curs le comentăm. Mișto. Toți. Asta e util, pentru că înseamnă că înveți și de la... Așa. Și vezi și ce greșeli mai fac ei, ce poți mai îmbunătăți, greșeli faci tu. Păi ideea unui curs, că altfel le ar și în meditație, unul la one. Bun, și cât a costat? Partea care vă deranjează foarte, ca să zic așa. Asta poți să te uiți pe site, că el are prețurile afișate acolo. Ok. Adică, nu știu exact. Și asta de scenaristică e în fiecare an? Da, se pornește mereu modul. Adică nu e neapărat în fiecare an. E odată la câteva luni. Ok. Sau când pornește la o grupă nouă. Plus că prețurile cred că se mai modifică, deci nu știu exact să zic o sumă. Deci, invitați-mă tentează tot felul de chestii. În momentul ăsta te tentat de un curs de scenaristică. Ok. Da, chiar merită. Pentru mine, eu neavând legătură, adică ok, am făcut jurnalism, comunicare cu scrisul și așa, dar nu pe scenariu. Și a fost ceva... De exemplu, eu acum aș fi tentat să fac un curs, că am făcut un de scenarist pe unul de dramaturgie. Ok, asta da, n-am... Pentru că la o piesă de teatru e altă structură. Eu de când am avut experiența asta cu Florin, mi-a plăcut foarte mult tot ce s-a întâmplat acolo, la școala lui. Și pe partea de film. Și cât am învățat foarte multe lucruri pe care... Da, le știa la modul ăla de film. Ați jucat într-un scurtmetraj ulterior? Sau cum? Spectacolul de absolvire, ca să zic așa. Nu e genul ăla de școală, ceea ce mie asta mi-a plăcut foarte mult. Așa? Nu e genul de școală la care termin cu o diplomă sau... Adică nu e un curs... Poate că sună așa, curs de actorie de film, poate nu sună chiar foarte prietenos să zic, dar ce se întâmplă acolo e real profesionist, adică și el este foarte implicat în... Practic ești ca la o școală, la o facultate, pe bune, doar că mult mai... cu mai multă atenție. Păi da, dar mă gândeam că totul se termină cu un film, nu? Nu. Adică am jucat în foarte multe exerciții de regie, de exemplu. De asemenea, am mai făcut un scurtmetraj cu cineva tot de la scenaristică care m-a văzut la un curs și am lucrat apoi și el. Ce film, adică? Un scurtmetraj care încă n-a apărut. N-a apărut? Nu, n-a apărut. Abia a filmat. Eu sunt mare fan de... Acum urmează TIFU și eu mă duc la scurtmetraje românești, zic, eu fac programul în scurtmetraje românești, după aia văd ce mai vine. Nu, o să zic când apare, cred că mai durează, dar... Poate îl văd la anul la TIFU, ok. Ar fi super. Și da, am făcut foarte multe exerciții, am lucrat foarte mult cu camera, am lucrat cu Florin foarte mult, am lucrat cu Cosmina Statan, am lucrat cu Clara Vod, adică a adus mulți oameni. Am văzut ceva cu Clara Vodă, dar în limba engleză? Da, am făcut cu ea și în limba engleză un curs. Și la cursurile erau doar români sau erau de toate naționalitățile? Că nu înțeleg de ce îi face în engleză, dacă sunt români și ea vorbește românește. Ea vorbește românește, dar nu stă în România. Ea predă la facultate în America. Ok. Și experiența și de lucru în engleză, că nu știi unde se mai nimerește un... Ok, dar cursul scenaristică a fost în românește, nu? Da, a fost română. Dar totul a fost în română, afară de cursul ei care a fost în engleză, dar vorbeam în română, lucram în engleză. Ok. Și da, deci nu a existat un... Cu toate că am făcut, de fapt, actorie 3,
unde am lucrat intensiv 12 zile, 12 zile, unde am lucrat la final ne-am ales cu toții cu un produs, unde am lucrat cu oameni din echipa lui Florin pe care i-a adus să filmeze cu noi, adică om pe sunet, om la cameră și un regizor de la curs, fiecare am avut. Dar am rămas cu multe bucățele filmate, Ok. dacă e pentru un reel, și multe exerciții care, da, unele s-au transformat chiar în scurtmetraje care au ajuns la diferite competiții. Dar în lungmetraj n-ai jucat încă, nu? Am făcut un lungmetraj, am jucat într-un lungmetraj, asta înainte eram încă la facultate, Așa? rol de polițistă, care încă n-a apărut. Și Dar poți să spui numele lui? am zis că numele se va modifica. Deci, ok. asta Dacă în regia final. Titi Popescu. Ok, Titi Popescu, ok. Te-ai urmărit. Și te-ai rol principal, să înțeleg. Nu am rol principal, am un secundar. Dar nu, n-a apărut încă. Și asta a fost oricum mai de mult, adică înainte de cursul ăsta de film și așa. Hai să revenim un pic la facultate și să ne zici cum a fost facultatea în pandemie. Că tu ai prins, practic, finalul facultății în pandemie. Am prins semestrul 2 din anul 2 în pandemie și foarte puțin din începutul anului 3 în pandemie, după care lucrurile au revenit la normal. Și ne-am intrat în pandemie, am făcut comedia de arte și apoi a venit pandemia și ne-a prins cu Shakespeare și a început pandemia. Moment în care am lucrat foarte mult, mai mult, cred, decât lucram la facultate în pandemie. Adică cursurile noastre se țineau de dimineața de la 9 până seara la 9. Pe Zoom? Pe Zoom, da, Așa. online, dar se țineau toate cursurile. Deci fiecare era acasă și... Da, fiecare era acasă. Și lucram foarte mult pe filmări. Adică ne filmam, lucram cu oferia textele, lucram și cu ceilalți profesori și apoi ne filmam, încărcam clipul și oferia textele să modificăm. Păi bun, dar era un monolog, că nu puteai să te filma. Că n-aveai cum să interacționezi cu altul. Nu aveai cum. Fiecare a făcut monolog, pe care le filmam de foarte, foarte multe ori, pentru că oferia mereu schimbăm câte ceva foarte mic. Adică foarte bine, dar ar trebui să te uiți în stânga și atunci trebuie să faci tot clipul. Da. Și am lucrat foarte mult și la cursuri în care repetam textele și lucram cu ea monologul respectiv. Și la filmări, adică nu s-a oprit niciodată munca. Adică nu se termina cursul și se termina practic ziua, nu, începeau filmările. După care începeau cursurile teoretice. Și tot așa, adică a fost o perioadă intensă, pandemia. Dar teoretic și practic, tu erai în Sibiu atunci? Da, am rămas în Sibiu. Nu puteai să te duci acasă dacă tot era la distanță? Ba da, dar mi-a prins foarte bine pandemia în Sibiu cumva, pentru că apartamentul meu era destul de mare, aveam și un balcon imens unde puteam să stau afară, aveam și, se vedea pe geam, un câmp imens și atunci aveam foarte multe posibilități de a mai ieși afară undeva, de a sta la aer. Atât de acasă unde aș fi stat în apartamentul meu, unde nu am, adică balconul meu închis și în fața am bloc. În ce cartier stai în București? La Piața Victoriei. La Piața Victoriei. Deci ești din asta centrală, în est de cartier, am înțeles. La Piața Victoriei. Dar iarăși, în parcul, am herat prova închisele, dar pe balconul. N-ai priveliște, cum să zice, ok. Nu am priveliște. Bun, și de la revenirea în București, eu te-am văzut sper să nu găsesc, eu știu 2 spectacole. Unul la Teatru Apropo, Cazul Țundră, și cel recent de la Teatru Infinit, Omul Bun e Secioan. Bun. Mai este vreunul? Da, mai am Siciliana la Teatrul Dramaturgilor. De cât timp zic că merg să-l văd de secretare? Acum pe 8. Perfect, pe 7 plec la Târgoliști. Da, se joacă pe 8 și apoi, nu știu, când se mai joacă. La stagiunea următoare, da. Da, și mai am un spectacol independent la Teatrul Principal. Așa? O comedie cu Adrian Trandafir. Cum se numește? Iar vine Barba, se numește. Nu, cred că n-am văzut. Teatrul Principal e cel al lui Gabi Fătu. Da, și cu el era urmată și el este în spectacol și Mihai Ciucă de la Teatru Evres și Ioana Ancea. Da, știu pe Mihai Ciucă, un actor foarte bun. Da, și da. Ce rol joace acolo? Nu ești Barza, nu? Nu, sunt fata Dianei și a lui Mihai.
sunt fata lor și sora lui Gabi. Deci tu joci numai în teatru independent în București. Bine, practic, Siciliana, Giana e la dramaturg, care nu e independent. dar tot, mă rog, teatru de proiect, nu ești De angajat. proiect, da. Nu sunt angajată. Ok, zine că mie mi-a plăcut rolul tău foarte mult de la Teatru Infinit, din Omul Bun din Secioan. Ține-ne un pic despre spectacolul ăla și mai ales dacă tu ai văzut montarea precedentă cu Ana Olaru. Nu am văzut montarea precedentă. Cred că până în 2019-2020 s-a jucat la Teatru Bulandra. Eu am apucat să văd repetițiile cu publicul, jnurul, cum se zice. Și inițial era distribuție dublă Ana Olaru și Alexandra Fasola. Alexandra Fasola înțeleg că a plecat în America, nu știu exact unde, și a rămas Ana Olaru. Și eu inițial îmi propusesem să-l văd, nu vreau să-l prind cu Alexandra Fasola, până să mă gândesc eu, până să a plecat. Și a rămas doar cu acel jnur. Se juca la sala deci nu aia de la Izvor, cealaltă din parc, de la Icoane. Nu am văzut. Bun, zi-ne un pic despre poveste și despre personajul tău. Că tu efectiv ești omul cel bun. Da, în cuvânt omul cel bun. Zâna, cum ar trebui să zic? Am lucrat foarte intens pentru rolul ăsta, pentru personajul ăsta și am lucrat foarte bine cu Boris, care a reușit... Boris Focșa este regizorul spectacolului și este directorul patronul Teatrului Infinit. Da. Am lucrat foarte, foarte bine cu Boris, care a reușit să mă aducă, să scoată din ei niște lucruri pe care foarte mult timp nu le-am accesat. Și a reușit să mă facă conștientă de foarte multe lucruri pe care la fel nu le accesam așa des sau ușor, nu ușor, dar așa nu mi erau așa la îndemână, să zic. Calități ascunse, cum să zici. Da, a reușit, a lucrat foarte mult pe ce înseamnă, a lucrat foarte mult pe concentrare, a lucrat foarte mult pe adevăr, a lucrat foarte mult pe conexiunea cu spațiu. Și ce a fost interesant e că noi nu vorbim unul cu altul, ci ne uităm în față de fiecare dată. Adică vorbim chiar cu personajul ei și noi vorbim în față. Cu publicul, cum ar veni, da, break. Și a fost cumva inițial destul de confuzant. Toți trebuie să ne uităm așa. Și mai ales că voi că repetăm nu aveați public efectiv. Da, nu avem public efectiv, da. Dar a fost o experiență pentru mine foarte, foarte bună pe toate planurile. Adică și pe planul care m-am dezvoltat foarte mult și am înțeles foarte multe. Și pe viitoare colaborări pe care o să le mai am. Teatru Infinit, da. Și cu o echipă foarte faină, care mi-a plăcut foarte mult. Mi-a plăcut foarte mult să lucrez cu ei și am cunoscut niște oameni noi. Și asta cred că e avantajul teatrului independent sau de proiect. Că de fiecare dată sunt oameni noi. Sau în multe cazuri. Dar zile de poveste, că poate telespectatorii nu cunosc povestea. Da, este vorba despre omul bun, despre mine, să zic așa, despre Șende, mai simplu, ca să vorbim despre poveste, despre Șende, care ea face trotuarul, este prostituată și când vin zei, ea le dă adăpost și ea devine omul cel bun. Ea fiind oricum un om, eu consider că ea a fost tot timpul și este omul cel mai bun de la început, chiar dacă se iată cu prostituata, că el le spune lor de la început că nu sunt bună, n-am să pot, dat fiind tot contextul, dar eu zic că demonstrează că este bună. Și ajunge dată prima că un debit de tutun de la zei și apare mulțime, apar toți oamenii care vor să ia ceva de la ea, vor să tape gratis, vor să mănânce, vor tot ce are ea. Vor să profite de bunătatea ei. Da, să profite de bunătatea ei și atunci apare vărul ei, care este tot ea. Dar vărul ei cumva este... Latura ei negativă? Da, n-aș spune chiar negativă, cât latura ei dură, să zic așa, latura ei nu puternică, care spune lucrurilor pe nume. Sinceră? Da, bine, și ea e sinceră, latura ei curajoasă, latura ei care spune nu. Așa că așa mi-e neapărat negativă. Dar latura ei care se lovește direct, adică spune pentru
să primiți ceva, trebuie să faceți asta. Nu pur și simplu dă de la ea, de la el, mă rog, să ajute. Adică pune niște Condiții. niște condiții. Exact, pune niște condiții. Bun, și se dovedește într-un final că fără această latură tu nu poți rezista în lumea asta, nu? Cam mai și morala. Da. Asta se dovedește. Și cred cumva că așa e și viața reală. Cred cumva că așa e. Deci nu poți fi eminamente bun și fără să ceri limit la schimb, nu? Cred că pot fi, asta că e o discuție foarte lungă, cred că da, poți fi bun, dar mereu sunt niște, sau ajungem cu toții, pentru că omul nu e doar bun, omul e și bun și rău. Nu cred că poate fi doar bun. Dar poate fi doar rău? Nu cred că poate fi nici doar rău, nu. Ok. Nu cred. Nu. Cred că oamenii sunt de toate felurile. Și omul, în general, e și bun și rău. Are și o parte pozitivă și o parte negativă. Da, poate fi una mai puternică, dar nu, niciodată nu ești doar bun sau doar rău. Cred că asta e și în spectacol. Ea nu e doar bună, e și bună și rea. Chiar dacă bună și rea. Și bună și chiar dacă e sub o altă formă, dar le are pe amândouă. Adică în tine mereu sunt, oricât, cum zice și ea, să fiu cu alții bună și în același timp cu mine n-am putut. Interesant, da. Și asta cred că, da, se aplică, cred că, practic, în spectacol e o oglindă foarte puternică, chiar și a societății de acum. Și a problemelor de acum care se întâmplă. Textul Omul Bun Nisecion e cumva text chinezesc sau de ce au ei nume? Da, este. Cred că este Japonez? Da. Cred că chinezez. Da, tot au nume. Și sunt și orașele pe care le zice în Nisecion, da. Da. Sau că e chinezesc, nu? Asta m-am gândit și eu. Bine, e un oraș fictiv, deci nu putem să-l căutăm. Da. Nu, el mai spune niște chinezesc sau japonez. Așa verificat, totuși, să nu zic o prostie. Ideea de ce nu au fost aleși sau măcar o actriță să fie de origine asiatică. Aia era curiozitatea mea. Wow, asta... Altmii s-ar fi părut mai autentic, nu știu. Da, posibil, poate nu cred, cunosc. Era o actriță, la un moment dat juca în filme, nu mai știu cum era. Acum vreo 10-11 ani am și cunoscut-o, scapă numele. Știu că a apărut și la TV, pe ProTV, nu mai știu cum era, o actriță. Dar nu știu ce era, chinezaică, japoneză sau ceva. Da. Și eu, să votați în România, știa limba română, adică... Bine, asta e o discuție, pentru că eu cred că tocmai asta e ideea cu meseria asta de actor, să poți juca, adică dacă să poți juca orice, să poți juca, adică ideea de asta e și costumul și bine, nu ceva ce poate fi, dar... Ideea este simplă. N-au fost nici măști sau machiaj care să ducă cu gândul la China. Eu asta nu... E doar vorba de denumiri, care sunt de acolo, inclusiv denumirile orașelor, inclusiv numele personajelor. Da, asta cu machiajele sau așa poate iarăși să ducă într-o zonă în care noi n-am făcut oricum research pe China sau așa, dar am fost noi. Da, de noi. Da. Dacă ne duceam în zona asta de asiatică, era mult mai mult pe ce înseamnă mișcări, pe ce înseamnă... Ideea este că eu vreau ca un spectacol să mă transpun acolo, în situația aia, în localitatea aia, în orașul ăla. Și cu cât sunt mai multe chestii autentice, cu atât eu sunt transpus mai mult. De exemplu, dacă o poveste rusească, dacă văd o actriță blondă, în mintea mea este asta, da, seamănă cu o roșoaică. Sunt acolo. Da. Bine, practic, orașul fiind fictiv, noi putem fi oriunde. Bun, voi puteți fi oriunde, dar orașul fictiv are nume chinezești și voi aveți nume chinezești. Da. Da, nu știu ce să zic. Eu cred că asta poate fi chiar și frumusețea. Să fie... Eu sunt o persoană foarte vizuală, am tot spus și la acest podcast și în alte părți. De exemplu, când văd o montare cu studenți pe Romeo și Julieta, am o problemă. Când văd pe mama Julietei de aceeași vârstă cu Julieta. E o problemă. Okay. Eu vreau să văd. Deci înainte ca ele să scoată un sunet, să nu știu ce, mie mi-apar în față.
în momentul în care mă uit la ele și văd uneori Julieta chiar pare mai bătrână cu mama Julietei, atunci am o problemă. Da, bine, asta că ține și de facultate sau... Da, adică Care... eu n-aș monta, ok, în facultate poți să montezi în semestru 2, în semestru, nu știu, 2 din anul 2, dar spectacolul de licență, mai ales care e și cu public extern, ar trebui totuși să fie, nu știu, eu sunt fanul textelor noi, dă-mi un text nou pe care nu l-am mai văzut, pe care nu știu, na. Cum e un bun Nisecioan. Ok, a mai fost o montare mai de mult, dar este un text aproape nou. Da, vină cu ceva nou, diferit. Oricum, e montare radical diferită față de ce era. Da. Dacă nu mă înșel, era de Andrei Șerban, montarea. Da. Asta știu, că era... Al Andrei Șerban. Andrei Șerban era, da. Da, asta nu m-am gândit, sincer, la asta cu elementele, cu țara, cu respectivă. Sonoritatea, mi-a sunat China. Ok, o fi japoneză din... E posibil să fie China, chiar nu știu. Da, de exemplu, în Povestea Prințesei, Așa? acolo sunt elemente clare, machiajul, mișcările kabuki, săbii. Exact ce zic eu. Dar așa e construit spectacolul. Da. Adică ei nu există niciun asiatic. Bun, dar măcar mimează că ar fi. Da, dar asta e convertia spectacolului. Da. Se duce spre și este comedie, se duce spre zona comică. Da. În același timp cu oameni aduși să învețe mersul și tot ce ține de sabie și postură și machiaj și, mă rog. Dar așa s-a vrut acolo. Legat de Teatru Infinit, mai ai alte proiecte? Mai repeți altceva acolo? Momentan nu, dar o să începem. Știu că urma și am înțeles că s-a anulat pentru la toamnă, s-a amânat, de fapt, Dama cu camelii, deci în ăla nu erai. Ok, dar cum ai la casting, nu? Da, mi se pare că a fost așa. Eram la o filmare unde era aviatorul de spectacol, Aurelian, și el la această filmare. Și m-a întrebat dacă vreau să vin să văd cum e la teatru acolo, că ei toți mai căutau oameni. Și m-am dus, am văzut o repetiție la spectacol. Și apoi el mi-a zis că uite, se dă casting, da. Și dacă vrei să vii, și m-am dus la casting și cam așa a fost. Dar am avut noroc cu Aurelian, că mi-a spus. Dar era la o filmare la ce? La o... Scurtmetraj. Ok. Dar în reclamă ai jucat? Nu. Nu am. N-ai vrut sau nu? N-am vrut. Adică nu neapărat că aș avea ceva împotrivă sau în niciun caz. Dar plus că nu erau de multe opțiuni de reclamă. Ok, dar când te-ai întors în public? Nu am. Adică n-am. Pur și simplu nu m-am înscris la agenții de casting care se ocupă de reclame, dar la un moment dat cred că voi face asta. Cred că și de acolo poți să înveți mult sau poate fi distractiv. Eu mă gândesc că poți să devii celebru. Adică a ajuns celebru Bogdan Naumovici, care nu era actor, jucând în cele două, mai ales în reclama aia care a fost interzisă, care era și mai tare. Cea mai bună reclamă care n-a apărut niciodată ca reclamă, aia cu Batman, că știi povestea. Bine, eu cred totuși că reclamele de mai remânt erau mult mai bune decât reclamele de acum. Nu erau mai bune, erau ceva nou. Dacă mă uit acum și mă uit cu ochii de acum, îmi dau seama cât de prost erau realizate, cât de... Bine, dar aveau povesti sau și mi-aduc eu aminte și că am câteva de reclame. Doamne ferește și apă, eu nu mai știu ce... Adică eu mă enervez când e pauză publicitară și mă duc să văd doar pauză publicitară. Erau niște reclame foarte bune, adică erau în fine niște filmulete... Eu fost să văd o reclamă de, nu știu, 30 de secunde de un minut, dar să mă duc să văd o noapte întreagă cu noaptea de adevărată publicitate, așa o raznă, adică... Nu, să știi că sunt niște reclame care au fost și premiate, adică sunt în fine foarte mic, un microfilmuleț, un micro... Repet ce am zis, dacă mi-arăți o reclamă din aia, s-ar putea să o saborez. Dar eu n-aș putea să mă uit toată seara la reclame. Eu am în minte și reclamele de la Cosmote, de cum care au rămas de-a lungul timpului cu mine, sau reclame de la Sprite, nu mai știu, era aia de cânta în pădure. Culmea este că reclamele alea, adică astea ale lui Bogdan Naumovici au fost concepute aici. Alea la Sprite și alea nu știu ce, erau remake-uri după reclamele originale din alte țări. Deci acolo n-au prea venit cu ceva nou. Cosmoteu, da, că era mai mult brand local. Și cum era pe vremuri, cum se chemau alea, Dialog și Conex. Aha, ok, nu știu, știu, da.
Păi Conexie a fost luat de... Da. Nu, Conexie a fost luat de Vodafone Ok. și Dialog de Orange. Aha, ok. Dar când erau prea... A fost de tine. Păi da, și acum este Telecom. Telecom și eu, da. Așa, și tocmai de ele erau branduri cumva locale și aveau directori de casting și de publicitate local și tot așa. Da, erau reclame de la Cosmote, a rămas bine o perioadă. Care? Aia cu bătrânul? Da, bătrânul cu pluturele. Bun, aia da, pot să accept, dar în afară de asta... Păi mai era o reclamă foarte bună pe care am văzut-o în străină, adică e străină. Părea că e un film de groază, cu o tipă care era bântuită, se urca pe pereți, o trăgea ceva din pat de păr și de fapt era o femeie la etajul deasupra care dădea cu un aspirator. Și atât de puternic era aspiratorul încât o trăgea pe tipa aia. Și reclama era foarte bine făcută. La fel mi-a rămas în minte. Mie mi-a povestit aveam un coleg de școală generală care avea pe tatăl adevărat care mă divorțase maică sa în America. Și ăsta a dus o dată în America și i-a rămas în minte o reclamă la niște ochelari. Okay. Unul care îi sufla nasul și își trăgea chestii foarte scârboase în intersecție. Și era ceva genul, dacă tot vezi asta în fiecare zi, măcar să vezi ca lumea. Da. Da, toate niște reclame sunt bune, adică cred că sunt multe care erau acum ce puțin, nu știu, nici n-am mai urmărit, că erau în televizor. Bun, mă rog, reclamele poți vedea pe YouTube. Da. Iar dacă te uiți cam bine la meciuri, vezi reclame la pariuri. Da, asta la pariuri, da. De exemplu, am o întrebare dacă vreau să joc într-o reclamă la pariuri și n-am vrut. N-ai avut noroc sau păsări. Dar nu. Nu ești de acord? Nu, adică nu încurajez genul ăsta de experiențe și n-aș fi vrut să apar în această reclamă la pariuri sportive sau la jocuri de noroc, care, da, nu sunt de acord. Adică... Dacă tu ai făcut scenaristică, da. te gândești să scrii, nu știu, mai multe, un scenariu de lungmetraj, să continui... Asta se întâmplă la scenaristică 2. Și îl faci și pe ăla? Nu știu, momentan nu, dar poate la un moment dat... Adică nu neapărat curs, să scrii pe un... Când eu... nu cred că m-aș simți foarte nesigur, aș avea nevoie de cineva care să-mi zică dacă e bine, sunt în direcția bună sau... Scurtmetrajul ăsta pe care l-am scris, vreau să-l fac. Cum se numește? Povestește-ne atunci. Asta se numește Marea din Noi. Așa. Și este vorba despre, foarte pe scurt, pentru că o să-l vedeți, sper eu, când de curând, despre o fată care se vede într-o femeie, se regăsește în ea și cealaltă în fata mică, dar nu este nimic din ce vă așteptați, tiropot sau așa, nu. Este vorba despre un cuplu care ajunge la mare, se cazează la o pensiune, unde este această proprietarea pensiunii și cumva se regăsesc una în alta și apoi se întâmplă ceva care dă peste cap. Și te vezi jucând în sistemul de ajutor? Da. Ok. Dar, da, se întâmplă ceva care dă peste cap. Bun, dar tu ai vrea să joci, să fii și regizor sau dai pe joc? Nu vreau să fiu regizor. Ori, dacă aleg să regizez eu, atunci nu joc în el. Dacă vreau să joc în el, nu vreau să-l regizez. Și cine mi-a mai zis chestia asta? Boris Forcea. Serios? Mi-a zis că dacă am apucat-o pe direcția asta rămân. Okay. Și că dacă aș juca în propriul spectacol și aș fi și actor și regizor, sigur aș fura un pic într-o parte sau în alta. Da, uite, că am foarte o experiență, o legătură puternică. Da, cred că dacă aleg aș vrea să joc în el. Că ești actriță, ok. Da, dar poate următoarele, dacă mai scriu, ar fi o experiență și de regizat. Ori m-am avut experiența cazut Sondra cu regia. Ai fost regizor acum? Da, noi toți am regizat. Cosmin și cu Șerban, noi... Care ești Cosmin? Ține numele complet. Șerban Melnic. Așa? Și Cosmin Gaspar. Așa? Și eu. Și ei au scris textul și noi trei am regizat. Eu am ocupat de ce înseamnă costume și, regie și am făcut practic noi totul de la zero. Tot. Au documentat exact de cazul ăla? Da, am documentat cu toții. Am documentat foarte multe cazuri în momentul în care ne-am apucat. Și l-ați ales asta? Am ales cazul Sondra dintre
multele cazuri, cărți pe care le-am citit. Și avem plan să mai aducem la suprafață și alte. Dar care a fost povestea spectacolului? Voi ați venit cu ideea și ați propus-o teatrului apropo sau? Nu, s-a făcut un col de proiecte la apropo de poveste și noi ne-am înscris cu acest proiect, cu Cazul Țfândrea, pe teatru documentar și am scris ca la AFCN, să zic, ca la tot proiectul. Dacă noi nu aveam încă, adică aveam doar proiectul, nu aveam textul scris, nu aveam nimic, practic. Și ne-am dus cu proiectul la interviu și am trecut mai departe și am avut un timp în care trebuia să scoatem o primă vizionare. Da, cum v-ați întâlnit voi, cei patru, câți cei trei? Eu cu Șerban am fost colegă la Master, la Sibiu. Așa. Și ne-am împrietenit și suntem prieteni foarte buni în continuare. Iar Cosmin a fost coleg la licență cu Șerban, am fost în aceeași clasă și la fel sunt prieteni foarte buni și sunt prieteni în continuare. Și acum suntem prieteni tot trei. Ok, și pur și simplu ați vrut să participați împreună la acel col? Da, am văzut în feed niște spectacole foarte bune studentești pe care m-am dus să le văd și un spectacol din Israel care mi-a plăcut foarte, foarte mult pe ideea de teatru documentar. Și ați vrut să vedeți cum să fac. Ok. Da, am văzut cum se face și am vrut, oricum și noi aveam un plan să facem asta. Și am văzut și alte producții de teatru documentar. Ne-am uitat și la Milorau, care e la fel, pe care eu îl apreciez de nou. Și am ales, să facem... Dar de ce ne-ați ales un regizor ulterior după ce ați primit acceptul? Am avut noroc, ne-a ajutat Radu Popescu de la Apropo. El a fost cumva... El se zice asistent de regie, dar nu l-am numit niciodată asistent de regie, ci a fost ghidul nostru și ne-a ajutat el foarte mult după ce am avut vizionarea respectivă. Să mai curete momente, să facă treceri. Deci tot a fost nevoie de un ochi de regizor ca să-i așa, nu? Da, l-am rugat pe Radu dacă ar putea să ne ajute și a vrut să ne ajute și pentru că am înțeles foarte, foarte bine cu el și a crezut foarte tare în proiectul nostru, exact așa în formula în care l-am prezentat. Și ne-a ajutat doar la niște chestii mai de nuanță, să zicem. Nu ne-am văzut spectacolul ăsta la TNB sus, în aer liber. Da, a fost foarte tare că am reușit să mergem acolo și că am reușit să avem atâta public. Cum era făcut? Da, asta a fost foarte tare pentru noi trei. Și eu cred că acolo încă până mulți oameni decât în cap în sala teatrului apropo. Da, am fost mult. Da, în sala teatrului apropo, cred că sunt 100 maxim. Nu știu, dar ca ochi păreau mai mulți. Au fost mulți. Pentru noi a fost, ceva incredibil că am reușit noi trei, pe care nu ne știa atât de multe lume încât să cumpere sold out pe amfiteatru acolo. Și am avut feedback-uri foarte pozitive și am mers foarte bine cu povestea din spectacol, pentru că, ne fiind obișnuiți cu sala noastră unde jucăm de obicei, când am asta acolo bătea și vântul, muta hârtiile, adică dădea așa o... Mie mi s-a părut parcă ar fi fost gândit pentru grupul ăla. Da, practic e gândit. Era ceva natural, că eu, de exemplu, merg foarte des la TIFF, că și anul ăsta, peste o săptămână începe TIFF-ul, și mie mi se pare că filmele din aer liber unele se potrivesc foarte bine în peisaj, altele n-au nicio legătură în aer liber. Da, și la noi a fost. De exemplu, Moromeții, unde se petrece foarte multă acțiune în aer liber, Moromeții 3, zic, se potrivi perfect. Alte filme cu închisoare, cum nu știu, pe măia sunt închiși, cum simți atmosfera claustrofobică dacă sunt în aer liber? Nu merge. Da, la noi a mers. La voi funcționa perfect. Chiar a fost. Și mult am ales și să nu avem la valieră, ceea ce, fiind în aer liber, a fost un pic challenging, așa. A fost un pic riscant, într-adevăr. Da, destul de riscant. Foarte rar am văzut că mai sunt spectacole la TNB fără la valieră. Am avut aici un regizor care critica și spunea că eu am fost învățat în facultate să vorbesc, să mă audă din ultimul rând din sală și îmi povestea cum se ducea profesorul lor pentru un examen de an. Ei erau pe scenă, se ducea în ultimul rând și zicea, eu trebuie să mă aud aici. Fără la valieră? Fără la valieră, da. Da, bine, asta, mai era vorba, te auzi din spate, nu te auzi, nu... Dar acum, multe spectacole sunt cu la valieră. Aproape toate.
Aproape toate. Eu nu sunt în niciun spectacol cu șavalieră și n-am fost. Ba da, am avut în FNT, dar mă rog, era o liceă performativă Ok. și atunci era cu microfon și așa și... Dar la Sibiu, la teatru, n-am avut cu lavalieră și nici la facultate. Dar în afară de astea două, mai joci în ceva? De la Sibiu? Nu, acum, în momentul ăsta, dacă mai joci un spectacol. Prin toate astea 4, în total. Adică am Omul, Omul bun Nisecioac? Siciliana, Siciliana, uite asta e siciliana, da. Sundrea Ce-mi da Sibiu? Da, și cu și Barda în București. De 5 sunt. 5, da. Ok. Cel de la Sibiu. Și... Da, cam atât. În restul proiectelor, mă rog, nu s-au mai jucat din Sibiu, în care mai... Dar la teatru ca spectator mergi des? Să știi că în ultimul timp nu am mai fost așa des la teatru. Vreau să ne recomanzi măcar 3 spectacole care ți-au plăcut ție în ultima vreme. Din București sau în general? În general, dar care să se mai joace, că mă urmăresc oameni și în alte orașe, da. Dacă recomand un spectacol cu 5 ani și nu se mai joacă, îl recomand degeaba. Da, corect. Eu ce recomand, ce mi-ar plăcea și ce vreau să fac și oricum e ocazia cu Fițul, deja că aveți ocazia să mergeți în Fiț, să vedeți spectacole. Dacă mai vindeți bilete, eu cred că s-au vândut deja. Vedeți bilete, da, Așa. merită să mergeți. Am văzut în Fiț niște spectacole absolut incredibile. Am văzut... Dar te duci la Fiț anul ăsta? Da, mă duc la Fiț anul ăsta. Cu vreun spectacol sau doar... Cu Prințesa. Mă rog, la Sibian, ok. Da. Și restul mai stau acolo unde sunt prietenii, colegii. Corect. Și da, am văzut în Fiț Milorau, ultima cină a lui Milorau, care pentru mine este un spectacol extraordinar din toate punctele de vedere, în atmosferă, la actorie, tot, text, poveste, tot. Și Peeping Tom, la fel, compania de dans, a venit în Fiț și am văzut iarăși un spectacol incredibil. Așa că recomand foarte tare Fițul sau experiența de străinătate. Ok, dar vine spectacole mai de ale noastre. Spectacole mai de ale noastre... Să mă gândesc în ultimul timp la ce spectacol am fost și pe care l-aș recomanda. Ce nu vin în minte în momentul ăsta și cu siguranță când voi ieși de aici o să-mi vină în minte foarte multe spectacole și o să zic, nu am zis spectacolul X. Atunci hai să te întreb eu până îți aduci aminte. Ai văzut Mary Stewart cu Ofelia Popi? Nu, n-am apucat să-l văd. Am vorbit cu Ofelia, le-am întâlnit chiar la Teatrul Dramaturgilor și am zis că vreau să vin, doar că a fost sold out și... E o scenă la început, când se dă cu banul. Da, știu. Fiecare ce... Deci aia mi se pare și îmi rămâne în minte chestia aia că cele două ar putea fi invers. Și nu mă gândesc că cele două actrițe ar putea fi, ci că cele două personaje ar putea avea una viața celeilalte. Uite, una pur și simplu a avut ghinion și n-a avut noroc. Asta am în minte tot spectacolul. Tare. Azi și eu vreau foarte tare să văd spectacolul. Tot Andrei Șerbanie? Da, vreau foarte tare să-l văd. Nu am apucat. În ultima perioadă nu cred. Adică am mai văzut, mă rog, teatru independent. Păi spune-i teatru independent, nu mă deranjează. La apropo, spectacolele, am văzut Ultima Dorință, de exemplu. Ți-a plăcut? Da, chiar mi-a plăcut. Cu Claudia Moroșanu și Irica Roc. Da, mi-a plăcut foarte mult și a fost chiar cu tata la spectacol. Și da, mie și de acolo mi-a plăcut foarte mult. Trebuia să vină Liviu Cheloiu, i-a trisat avionul, n-a mai ajuns. Trebuia să vină vineri la interviu, că începe festivalul pe care se ocupă el la Târgoviște. Că de-aia ziceam că eu plec sâmbătă la Târgoviște. Ok. Da, Teatru Târgoviște n-am văzut, n-am fost la teatru. Dar cei care o să vadă interviu o să-l vadă după ce festivalul la Târgoviște se va fi terminat. Da, invitația la festivalul de teatru. Da, deci spectacole, să știi că recomand, uite, și am văzut Nunta însângerată la Sibiu, de curând. Cine a montat Nunta însângerată? Hunor. Ok, eu am văzut o montare de acum vreo 5-6 ani la Andrei Măjării la Craiova. N-am văzut. Fabulos. Deci mie mi-a plăcut. Eu sunt Măjării. Măjării votan de-al meu, și că... Da, spectacolul în care am fost de curând
Mie îmi place textul, adică să ne înțelegem. Probabil orice montare mi-ar plăcea, că eu sunt din alea, dacă îmi dai un text pe care nu l-am mai văzut, primul lucru mă impresează textul. Ok. Dar școală bun este Cioan, ok, eu știam că văzusem așa, dar în general îmi place textul. Da, uite, este un spectacol pe care îl recomand, care mi-a plăcut foarte mult în germană, dar mi-a plăcut și partea de muzică foarte mult. Ai în germană? Ok. Da, în germană și are și parte de are muzică, mă rog, live pe scenă. Dar tu știi germană? Dar are și titrare. Evident că are titrare, dar mie mi se pare foarte greu și înțeleg maxim 70% într-un spectacol spre titrare. Da, și eu, nici eu vă zic seama că nu... De exemplu, eu am văzut foarte multe spectacole maghiare, că am fost și la Sfântul Gheorghe, și la Cluj, și la Timișoara. Nu știu limba maghiară și eu de multe ori, în loc să mă uit la actor, mă uit la La ecran. titrare, da. Mie mi se mai întâmplă când mă prinde foarte tare povestea să nu mă uit la titrare și să înțeleg ce se întâmplă din acțiune, și atunci îmi dau seama că e un spectacol care m-a prins foarte tare, că nu mai am asta cu capul, mă uit și apoi zic, opa, stai, și mă întorc la titrare. Da. Mai zine un spectacol. Zine acum totuși unul românește, să fim și noi. Unul românește, wow. Păi cred că de la Metropolis, cel al Cătălinei Mihai, N-am apucat să-l văd. Cum îl cheamă? Club 27. Club 27. E despre cei care s-au sinucis la 27 de ani cumva? Da, o să vedem despre ce, e despre multe lucruri. Păi primul lucru de asta mă gândesc. Da, e și de crizeia, Ok. da, și e foarte emoționant. Ok. Ăla este, știi să mă gândesc teatru Alchimistul de la Apropo, iarăși un spectacol. Ai citit Coelho? Da, am citit. Și Alchimistul era printre cărțile tale preferate? Mi-a plăcut Coelho. Multă lume zice că e foarte de fete, așa, cu... Păi este, n-a citit nimic de Coelho. Ba da, ci Manuelul Războinicului Lumii. Eu și cu Nea Gigi, deci e ok. Da, când am citit... Erai mică, nu? Da, eram mai mică, eram cred că în clasa 7-a. Am citit. Da, atunci mi-a plăcut. Până la spectacolul ăsta se adresează celor, nu știu, adolescenților? Eu cred că se adresează pentru că are totuși păpuși, mă rog, și așa, da, adolescentilor, dar și adulților și poate copiilor noi mari, da. Dar pentru adulți mi se pare foarte ok. Adică... Mie mi-a plăcut, dar nu a reușit să mă convingă să citesc carte. Eu n-am citit. Bine, oricum în spectacol sunt mai multe chestii De Coelho. din mai multe... Și din alți alchimiști. Da, exact. Adică nu e doar alchimistul, dar nu știu. Dacă definitiv îți place să citești. Ce-ți place să citești dacă tot stăm la cărți? Păi, să știi că îmi place foarte mult să citesc, îmi place beletristica. Bun, dar ce gen? Asta vreau să zic. Nu, romance, să zic așa, n-am mai citit de mult de tot. Am citit... mai îmi plac cărțile de comedie, gen umorul britanic, îmi place foarte tare. Bun, așa. De seria cu Jeeves, îmi place foarte tare. Astea mă relaxează, tot ce la umor și așa mă distrează. Mai citesc când pur și simplu plec undeva așa mult drum cu mașina. Citesc tot felul de crime sau... Urmează Salam, imediat după tine vine Alexandru Arion, directorul editurii Crime Scene Press. Wow, tare! Poți să rămâi să asisti la interviu dacă vrei. Da, sunt fană, deci de asta crime. Este singura editură din România care scoate numai genul crime. Păi și cazul Tundra, ce crime și... Da, cumva mă interesează. Dar recomandă-mi atunci o carte sau mai multe de crime, de polițiste. Wow, stai. Asta cu numele nu stau foarte bine nici la filme. Mă pui să recomand 3 filme, mi te blochează creierul. Asta urmează și filmele, evident. Urmează și filmele, evident. Păi carte și un teatru, asta trebuie să recomand, nu? Că la teatru am stat destul de prost acum și îmi pare rău. Mă vin atâtea spectacole când o să ies de aici. Și la fel cărți. O să-mi vină o grămadă de titluri când ies de aici. Deci recomand asta, cu seria cu Jeeves, ne mulțumesc cu Jeeves sau alte cărți. Asta nu e crime. Nu e crime, nu e comedie, să zic, comedie. Ok. Crime, o carte care stă
Uite, cu Poștașul sună întotdeauna de 2 ori. Mie mi-a plăcut foarte mult. E o carte foarte mică. A făcut și film. Da. Și mie mi-a plăcut foarte tare. Mi s-a părut că le-au avut pe toate. În momentul în care am citit-o așa scurtă, am citit-o foarte, foarte repede, mi s-a părut că le-a avut pe toate. S-a părut că a avut și bromance, și crimă, și tot. E o carte care a venit în minte acum când Am văzut-o, dacă nu mă înșel la Paladie și am văzut-o la Târgu de Carte, că s-a terminat recent. Chiar mi-a atras atenția, zic, Poștașul, Da, și eu am luat-o pur și simplu și m-a prins. Adică mi-a plăcut povestea scurtă și foarte faină, așa. Apoi, păcălitul de internet, sunt uneori recunosc, păcălită de reclamele de pe internet, așa că cumpăr tot ce primesc în mesaje. Deci oamenii cu reclamele mă păcălesc, mă fac mă uit și să comand toate dările de cărți, toate... Deci dacă să scot eu vreodată vreo carte, trebuie doar să scrii link pe ea. La un mail îmi trebuie acolo, văd și comand, adică serii de cărți. Will do that. Așa, bun. Adică am citit Fata Menajera, care a fost o nebunie. Ți-a plăcut? I-am citit-o prima carte. Mi s-a părut să citiți foarte repede. Asta e confund cu povestea plăcitoare, nu Menajera nu. Sfârșitoare, da, mi-a plăcut. Ți-a plăcut? Da, povestea sfârșitoare mi-a plăcut foarte mult. Asta Menajera nu neapărat, adică... Prea ușoară? Da, o lectură foarte ușoară. Îți dai seama cam așa, dar... Nici nu mai să zic, aulă, ca asta carte. Bun, da, zi-ne atunci ultima carte citită. Ultima carte pe care am citit-o Viață măruntă. Ok. Dacă vrei să cauți cine a scris-o, e Cred că găsesc mai repede decât tine. Hanya Japoneză e? Yanakihara. Da, Yanakihara. Da. O viață măruntă. Care, da, mi-a plăcut, e puternică. Te lasă cu multe întrebări. Ne recomanzi 3 filme? Da, trebuie să mă gândesc. Dar întâi să ne spui cât de des mergi la cinematograf. Sau le vezi acasă? Le văd acasă. Ok, la cinema nu prea mergi? Să știi că în ultimul timp nu prea am mai fost. M-am deconectat un pic de... Sau când merg la cinema, merg la filme din astea care sunt acum, nu știu, un horror, un... Trebuie să ne recomanzi un horror atunci. Mie nu mai plac horrorurile din ultima vreme. Mi se pare mult prea comerciale. Deci vreau să mă sperii. Și în loc să apară o chestie bruscă, sunt pur și simplu să tresar, apare totul, adică tu știi că ăla va deschide ușa. Și stă un minut până o deschide și când o deschide nu găsește nimic. Sau dacă o găsește, tu te aștepți să o găsească, nu? Dar cred că ultimul horror a fost Nosferatu pe care l-am văzut. Ăla nou. Da. Ți-a plăcut? Nu atât de tare. Poate pentru că a fost un hype foarte mare și mă așteptam să... S-a părut un dezastru. Cu de mare. A fost foarte mult hype în jurul lui atunci și nu m-a dus în... Adică n-am... La Nosferatu lăudat să nu te duci cu puga de sânge sau cu ce. Da, la ce nebunie a fost cu el atunci și nu... Eu am impresia că toți oamenii aia care au zis că l-apreciază, de fapt n-au văzut pe la precedente și... Posibil, nu știu, nu... Mi-a plăcut de ea. De ea chiar mi-a plăcut. De mi-a plăcut, dar da, n-am ieșit acolo zicând, wow, ce-am citit eu pe internet. Uite, pentru asta le recomand Letterboxd-ul, pe care aș recomanda să există o aplicație și pentru teatru, exact ca Letterboxd. Sau pe Goodreads, nu? Sau ca Goodreads, exact. Doar că eu pe Goodreads nu... Și Anora am văzut la cinema, care mi-a plăcut foarte mult. Am rămas șocat să văd că a fost premiată. Anora e o comedie foarte bună și general criticii nu premiază comediile. Deci am rămas șocat, zic, au dat pe de comedii, s-a întâmplat ceva cu ei. Le-a revenit simțul umorului, ce nu să fi întâmplat cu ei? Da, mi-a plăcut Anora. Cap-coadă, adică și... Pentru joci rol de prostituată în Buniste Cioani, era o prostituată, nu? Exact. Mi-a plăcut Cap-coadă, adică... Nu, Anora este un film foarte bun. De la actorie, la tot, la regie. Da, un film românesc, ne recomanzi? Un film românesc? Da. Stai să termin cu astea din top ale mele, de exemplu, de pe Letterboxd, printre preferate am In the Mood for Love. Da, vechi, am Love, Gaspar Noé, mi-e place Gaspar Noé. Recomand Gaspar Noé. Îl am... și Gia mi-a plăcut foarte mult, văd că l-am mai... Care? Gia, cu Angelina Jolie, după Gia Carangi. Da, nu mi-a plăcut. Nu ți-a plăcut? Mi se pare... Mă, s-a văzut,
Și acum ar trebui să fac un pariu. La filmele românești să recomand eu că vreau să flair, nu? Nu, recomand filmele lui Florin. Adică recomand și... Pentru asta va avea reducere 10% la mod. Așa, bun. Nu, numai că am și discutat despre ele foarte mult. Eu cu vreau să flair l-am văzut în facultatea de sociologie. L-au proiectat acolo și a venit fără și bani personal. Ok. Păi era master de devianță socială și criminalitate cu... Să discuta despre asta. Mă rog, era invitație de să mă duc și eu în titlul la masterul ăla. Nu, dar Florin recomand Dragoste 1 câine. Nu l-am văzut pe ăla Dragoste 1 și Dragoste 2. Da, asta recomand, mi-a făcut. Dar unde se găsesc pe Netflix cumva? HBO, nu știu. Că Pe Netflix se găseală. Ba da, era pe Netflix. Bun, trebuie să le văd. Pe ăsta l-am ratat. Pe ăsta l-am ratat. Mi-a plăcut eu cum vreau să fluie. Lumeam, că mi se chiar un regizor fain. Da, este... De la el să recomand Dragoste 1 câine, care mi-a plăcut foarte mult. Alte filme românești. Mi-a plăcut Sierra Nevada foarte mult. Sierra Nevada este un parastas de 3 ori. Da, mi-a plăcut. Exact pentru că m-a simțit că l-am palastat. Dar de ce trebuie să vezi pe în sala cinema ce ai trăit? Mie mi-a plăcut. E fix de asta de... Adică conspiraționist era pe mesajul tău preferat, nu? Baba conspiraționist. Mi-a plăcut, recunosc, da. Mi-a plăcut toți. Deci, Știi ce-mi doresc eu de la acel film? Păcat că Cristi Puiu nu este regizor de teatru. Ăla merge perfect într-o sală de teatru. Că e film de interior. Nu, că merg ei cu mașina un pic și că nu contează. E film de interior. Aferin iarăși mi-a plăcut foarte mult. Fără obiectorie. Deci, recomand total, e pe lista mea de favorite la filmele românești. Îmi pare rău că n-am văzut niciun film românesc comercial. Astea le-am ratat pe toate. Păcat. Și da, aș vrea. Am văzut un pic din Tati Part-Time. În rest n-am văzut. Ăla e mai comercial spre artă. Da, e singurul. Adică diferența este că ăla are actori. Da, restul nu le-am văzut și vreau să văd. Adică am așa, când am un timp liber, chiar vreau să mă uit. Să văd cum ajung la mine. Ce pasiuni mai are Ana Monica Vârcu? Ce pasiuni? Am echitatea, care e o pasiune... Sau ce să se prindă bine într-un film nou? Da, la film. Cred că da. E... Uite, într-un western. Luați-o, un western deja și e să călărească. Wow, ar fi tare un western. Păi acum trebuie să înveți să trăiască cu pistolul și gata. Am tras cu arma, deci am și tras cu arma. Achiță de western. Vrei să spui o pălărie, ți-o dau pe mea dacă vrei? Ha, și gata. No, pasiunea notul, iarăși, este o pasiune foarte mare de mea. Ce-am făcut în not de performanță. Wow. Da, am făcut și echitație mult timp. Am făcut multe sporturi. Acum de curând am apucat de Krav Maga, de lupte. Vorbește românește, tău frumos. Eu tău vorbi frumos și tu. Autoapărare. Deci nu risc nimic dacă e cu o întrebare nașpa? Că acum vine întrebările la asta. Să le liniști, da, este autoapărare. Și este... Nu, acum când le ieși, tu voi fi niște. Așa, mă zi. Așa. Ce pasiune mai am? Să petrec mult timp cu cățelul meu, să mă plimb cu el prin parcul peste tot, să conduc seara. Ai carnet. Da. Ok. Vacanțele sunt iarăși pasiunea mea. Călătorie, adică. Călătorie, da. Călătorit. Eu nu merg vacanță când plec oriunde și dacă am treabă undeva, să merge tot vacanță. Adică dacă te duci acolo la fițe vacanță? Da, mă duc în vacanță. Perfect. Așa. La asta cu răspuns la întrebarea ta, pe mine mă blochează ce mai tare, cum ce pasiune ai. Și am gândit să faci și atâtea lucruri, de fapt prăjituri, mai eu. Îngătitul în mod general sau doar de sec? Doar deserturile, îngătitul la modul general. Dacă știam, te puneam să ne duci. Da, uite, dar la modul general nu prea, n-am răbdare, mi se pare că stau să cură toți. Acum trebuie să ne iei un banc. Te-am avertizat înainte. Da, un banc. Asta zic, știu, pot să-ți povestesc ceva amuzant care mi s-a întâmplat mie chiar cu o reclamă, că tot am vorbit. Așa? Care e sub formă de banc, adică dacă e poveste reală. Eram în Sibiu și am primit un mesaj din ăla cu căutăm nu știu ce, casting Converse. Așa. Și am zis, wow, se filmează un casting la Converse în Sibiu, ce tare, da, mă și imaginam cu mălări la șiret, la Converse, cum nu știu ce. Și am făcut total, am trimis și mi-a zis, bun, ai ajuns în etapa a doua, trimite-ne nu știu ce. Și am mai citit odată cum se numește. Și nu era casting Converse, era casting conserve. Este, bă!
Da, a fost așa un șoc, adică eram sigură că am De și pe ăla, nu contează, ca și retur. verde, dar scria conserve. Atunci trebuie să zic bancul cu publicitarii, bancul meu preferat, pe care l-am zis legat de filmul Bogdan Aovici, că a făcut acum un film. Da, n-am văzut. Asta nu-ți pare rău, crede-mă. Ah, ok. De ce publicitarii nu fac sex? De ce? Pentru că s-a mai făcut. Din păcate, domnul Bogdan Aovici a făcut un film. S-a mai făcut, da, din păcate s-a apucat și el să facă. Și din păcate ne amenință că va mai face și altele. Și crede-mă, i-a venit țară. Uite, mi-e foarte greu să aleg ceva ori cel mai bun, ori pentru că eu... Nu. Din punctul meu de vedere, e mai ușor să alegi o smeură de aur de țudosper. Da, eu nu... Asta e ceva din firea mea. Nu prea zic despre lucruri că sunt proaste. Păi nu. Deci sunt. Da, e puncte acolo pe unele chiar sunt, dar când mă gândesc, adică de asta mi-e greu să zic cel mai bun sau cel mai rău, pentru că când văd, știu că e muncă pentru orice lucru. Și dacă faci un spectacol prost și dacă faci un spectacol bun, muncă există. Da, dar eu zic altfel. Dacă faci un regizor, un film slam, e un film slam. Dacă unul care nu e regizor s-a apucat de film, se vede că nu e regizor. Da, dar munca există. Adică eu respect foarte tare munca oricui, în orice fel de producții. Mi-am dat seama că orice ai lucra, și în facultate, și în teatru profesionist, și poți să înveți, poți să prinzi foarte multe lucruri. Și experiența, de fapt, e mai importantă decât, evident, contează produsul, dar și experiența te ajută după aia în viitoare proiecte foarte mult. Și mi-e foarte greu să zic despre de la un spectacol, zic atât de prost. Nu pot niciodată. Adică... Culmea este că despre spectacole zic foarte rar, tocmai pentru că eu au o energie aparte, teatrul e o energie aparte și cumva pentru că i-am văzut pe actori în fața mea, i-am văzut prestând, nu prea pot fi dezamăgit, dar la filme unde între mine și actor e un ecran, Perete, da. acolo pot să spun și acolo să văd greșelile mai mult. Mai ales când vine și el și dă zoom pe unul. Da. Da, eu am asta. Mi-e foarte... Mereu respect fătării munca oricui. Efectiv, orice... Deci n-ai și niciodată în sală de teatru. În tipul spectacol. N-am plecat, man. Sau... Nu cred că am plecat, nu. Pentru că, atât zic, când văd, mai ales dacă văd spectacolele cu oameni de vârsta mea sau așa, și simt, practic, chestii pe care mă văd parcă și pe mine și văd și pe ei și simt și cu studenți nesiguranțe sau lucruri pe care... Pe mine mă deranjează alte. De exemplu, la un film mă deranjează povestea. Adică filmul are un scenariu prost. Actorii încearcă să-l salveze, dar nu reușesc. Că na. Da, scenariul e foarte important. Da. Pe care l-a făcut Ghișe Bogdan. Nu. Bun. Trecând peste asta. Profesoară, ți-ai dorit să fii vreodată? Da. Adică nu știu dacă mi-aș dori să fiu profesoară pentru că, să zicem, la facultate sau... Pentru că mi se pare că ai în mână oamenii aia cu speranțele alea, cu dorințele alea și e foarte greu să... Practic, atât de mult depinde ce faci tu, depinde viața lor, să zic așa, și cum se simt și cum trăiesc și ce cred și de profesor, încât cred că școala oricum poate să te strice foarte tare sau poate să te facă foarte foarte mult. Ai văzut până la capăt un interviu de-al meu? Nu, cred că m-am uitat. Nu cred că m-am ajuns mai dat așa la ele. Deci nu știi de ce te întreb. Nu. Acum urmează să dai note. Ok, super. Asta n-am văzut, nu, partea asta nu știam, deci e surpriză. Deci asta zic, da, ca profesor că depinde, e foarte, de fapt, foarte greu să ai atâția oameni care cred atât de tare în tine și viața lor cumva se deschide prin cele, zici tu, mai ales la o facultate de profil, gen actorie sau... Păi bun, dar poți să fii profesor gen instructor, coach la un curs de actorie. Asta da. Sau la copii, dar la universitate sau așa, mi-ar fi foarte teamă. Ok. Să nu cumva să stric pe cineva sau să îi zic ceva care poate nu o să fie greșit sau... Da, mi-ar fi foarte, foarte teamă. Acum trebuie să dai note. Ok. Și vom începe cu tine. Ok. Ce notă meriți pentru prestația de astăzi? Ce notă?
ce un 8, cinstit. 8? Mereu. Ce greșit? Adică eu tot timpul am avut o problemă cu profesorul care zice tu meriți 8, dar nu îmi spune de ce. Eu, din punctul meu de vedere, am greșit. Și perfect, am greșit, zic de ce am greșit. Și el o să-mi spună că altul a făcut mai bine. Nu, ăla nu e un motiv. Bine, asta nu clar nu e motiv, nu. Pentru că, din punctul meu de vedere, dacă am făcut 10 oameni foarte bine, toți trebuie să luăm nota 10. Da, clar. De ce nota 8? Nota 8 a fost cumva, e cumva nota pe care eu o dau când... N-ai zis banc, e prietare. Da, n-am zis un banc, am mai avut și mi s-a mai blocat creierul, mă gândesc după aia că puteam să zic ceva care era mai bun, așa că totuși de să-mi dau nota 8. Că dacă aș fi stat un pic și aș fi structurat, poate m-aș mai fi gătit așa la niște chestii, aș fi povestit anumite chestii pe care n-am apucat să le povestesc. Și pe mă gândesc, zic, și era chestia pe care sau cartea, firea să fie și cartea care mi-a plăcut, dar de mult și-am uitat-o. De asta. Eu ce notă merit pentru prestația de azi? Tu meriți maxim. Gata, nu mai... Vedeți că mai sunt două întrebări la final, dar zine nota podcastului, am văzut general. Și aici trebuie să ne spui și ce interviu, chiar dacă parțial, ai urmărit. Ok. Păi nota 10 dacă aici. Pentru că te-am invitat pe tine, corect? Da. Deci asta vorbeam înainte, că am urmărit interviul... Natalie. Da, Natalia. Am urmărit interviul cu Claudia. Claudia Mărășanu, da. Ai și jucat alături de ea, dacă nu mai știu. Nu? Nu. Nu joacă Sicilia. Ok, mi-a culpa. Ok, nu. Nu. Am urmărit interviul cu Moica, regizoarea, care a montat și acum... Da, Moica, care a montat și acum la Apropo. Ce interviu am mai urmărit? Am urmărit și atunci când vorbitem mai de mult. M-am mai uitat. Am avut-o pe Teodora Diana pe Curago. Pe Teodora, care joacă siciliană, da. Da, zic, joacă siciliană. Am văzut cu ea, da. Asta îmi vine în minte acum. Mai am fix două întrebări. Super. 1. Ce întrebare am ratat eu astăzi? Ce întrebare îi pune Anei Monica Vârcu dacă ești în locul meu? Trebuie să spui o întrebare și să și răspunzi la ea. O să-mi pun eu o întrebare la care... Da. Întrebarea pe care eu am ratat. Nu, mi s-a părut destul de soft așa. Adică totul am decurs bine, soft. N-a fost ceva foarte... Dacă e soft, ar trebui să dea o notă mai mică. Regizorul ăsta regulă mi-a zis aici, mi-a refreșat același lucru și mi-a zis că spera să fie mai incisiv. Asta nu știu dacă neapărat rău sau bine de notă mai mică, dar mi-a plăcut. Adică asta așa, o discuție ca la cafea. Pe asta e ideea de podcast pe mine. Bun. Deci, ce întrebare am ratat? Ce întrebare? Nu știu, oare dacă aș putea să dau timpul înapoi, dacă aș mai face exact aceleași lucruri? Ce? Și dacă aș putea să dau timpul înapoi, cred că aș schimba, aș face alte alegeri. Dacă n-aș ști. Bun, dar ce alegere ai făcut greșită? Că ai făcut, nu știu, celelalte două facultăți sau ce alegeri? Nu, aia n-a fost neapărat. Mereu mă gândeam când am venit în București, dacă aș mai fi, dacă aș putea da timpul înapoi, dacă aș alege totuși să plec din București. Și m-am gândit la asta, adică a fost așa. Sau invers, dacă ai mai alege să te întorci sau să rămâi la subii. Nu, asta sunt convinsă că dacă fiind din București n-aș fi, adică fiind având acasă aici, n-aș fi rămas acolo. Okay. Dar mereu mă gândeam așa, dacă a avut sens să plec, să rămân atât de mult timp. Și întrebarea asta mi-am tot pus-o. Și dacă îmi tot pun întrebarea asta, poate ceva undeva n-a funcționat exact pentru mine în cum am acomodat, adică cum... Eu ți-aș zice, încercă să fiu avocatul diavolului, că s-ar putea să fie un pic altceva. Să simți că ăla a fost un moment decisiv, un moment important. În momentul în care simți că e un moment important, stai să te gândești dacă o altă alegere... Ar fi, da. Da, asta nu înseamnă neapărat că tu simți că ai făcut greșit. N-a fi, cel puțin licența pentru mine a fost incredibilă. Tocmai. Poate să fi făcut master în de aici. Da. Am băgat cumva la master din... Da, în IT. Prietenii mei tot erau acolo. Da. Prietenii în facultate, evident. Da. Și asta, adică licența a fost o alegere foarte bună, am avut mare noroc. Dar master, da, cred că l-aș fi făcut în București, dacă aș da temporar. Acum trebuie să-mi pui mie o întrebare. Să spun ție o întrebare? Este o întrebare pentru mine.
Ce întrebare pentru tine? Păi să mă gândesc. Poate să mă duc într-o zonă mai... tot cu note. Nu mă poți nimeni să dau note. Asta e interesant. Da. Până, cred că sunt... îmi zici să-mi faci un... Uite, sunt curioasă, dar te-am întrebat, pot să spun 2 întrebări? Spune. Ne-am lungit prea mult de asta. Pe scurt. Care e melodia ta preferată? Asta e o curiozitate. Nu am. Și n-am nici melodie, nici carte, nici spectacol, nici film. Okay. Pentru mine, muzica a apărut acum o melodie, o ascult intens, nu știu, 3 zile în continuu. Okay. Și după aia nu mai pot să ascult 2 săptămâni. Aha, ok, s-a mai întâmplat asta, da. Și la mine melodie este în funcție de stare. Am fost aseară la un spectacol melodie varșoviană. E un spectacol independent la voz de TNB și mi-a răsunat în cap melodia aia, care e o melodie rusească. Am rugat-o pe Andreea Boșdeanc, zic, trimite și mie melodia. Când mi-a trimis o variantă în rusește, zic, eu nu spor limba rusă. I-a trimis varianta când cânta aia, zic, bă, uite, asta sună bine. Și mi-a rămas în cap, am ascultat-o toată seara. Acolo nu mai pot să spus. Da, și n-aș putea să spun niciodată că e melodia preferată, că e cartea preferată. Eu aș putea să recomand astăzi 5 cărți. 5 melodii, 5 spectacole de teatru. Dar peste 10 ani alea nu mă mai reprezint. Nu mai înseamnă nimic pentru mine. Și scurt, asta mi-a spus, dacă ai fi tu, ce text ai montat dacă ai fi regizor? Și cum se alege echipa, scurt așa? Eu, în primul rând, aș căuta niște texte, am obsesia asta, care nu au mai fost montate niciodată. Eu ori mi-aș face un teatru în limba engleză, ori mi-aș face un teatru și aș zice, bă, prima oară vreau să știu că l-am montat eu. Om bun este ce s-a mai montat, nu, altceva. Okay. Caragiale, Shakespeare, exclus. Okay. Aș exclude toți clasicii sau v-aș lua din Caragiale un text care nu a mai fost montat niciodată. Și pur și simplu, sau mă rog, la Caragiale mai ajunge la o novelă din aia, a fost montat X? Nu, n-a fost montat, perfect. Hai să montăm, nu știu, Vizită. Hai să montăm, sau nu știu, o chestie, un mix de texte Caragiale. De asta aș monta. Okay. Și echipa mai alege? N-aș alege echipă. Eu aș pune, vreau să văd care e regizor, care e viziunea ta regizorală, eu sunt director de teatru. Am hotărât că textul ăsta va fi montat. Vreau să vină cei regizori și treaba lor ce echipă aleg. Okay. Și pe mine m-a impresionat regizorul Ana Monica Vulcu. De ce? M-a impresionat viziunea ei. Vino tu, fă-ți echipă. Treaba ta. Okay. Dar în bugetul ăsta. Okay. Bun. Cam atât despre Ana Monica Vulcu. Iarăși un interviu foarte lung. Cam atât pentru această săptămână. Ca de obicei, invitatul meu de astăzi are ultimul cuvânt. Va trebui să caracterizeze întregul episod printr-un singur cuvânt. Numai bine. Deci printr-un singur cuvânt, da? Întregul podcast? Întregul episod de azi. Întregul episod de azi? Plăcut. Numai Lina.